zis să facem un episod de Subway al doilea. Dau sunetul mai tare. La mine este 7 și 6 când filmez. Deci cred că o să facem episoade cam la 7 și 6. Stai să mă muci un picuț. Am mai făcut. Și Teo, eu am văzut că ai filmat pe YouTube cu Subway Surf. Da. Ai zis că ești răcit. Și te-am crezut. Ha, dat-o. Știi ce dată asta? Adu mai încet. Și este o aplicație care vă luați de pe ghiciți, Google APPVN, care vă dă pic toate caractere care vi le-ați putut imagina și viți. Mi-a plăcut să joc cu Gia și hoverboard-ul ăsta. Hai să începem. Și vă duc, dacă vă place, că vă chinuiți să faceți bani pentru el. Și, ăsta cum să camei, APPVN e aplicație care se bage la orice joc de la Minecraft, parcă poți, nu că poți, parcă. Eu vreau să-mi ziceți dacă mâine mergeți la școală, că noi nu mergem. Că dacă cine merge nu-i norocos. Norocoși, de boss. Și săptămâna lantă, însă și pot să filmez. Dar eu. Deci, nu uitați. O să filmăm pe la filmăm la ora 5 de acum. Hai să mă un mesaj care îmi trebuie la prietenii de mei pe Facebook. Dacă nu vă las linkul în descriere pe pagina mea de Facebook, de Messenger, de Viber, ce să zic? Îmi place și să fac freestyle-uri. Dă chei infinite. Dacă am până la 1000 de chei, adică 1, 2, 4, 8. Tot așa. Sper dacă nu s-a activat. Vă chinuiți, nu? Bă, ce șmecher caracterul ăla. Nu am bani destul. E APPVN și șpagă, dai. Sări. Mi-a place pe ăsta. Sare și foarte sus, boară. După aia o să spun fac caracter. Caracter și alt hoverboard. Eu cam o să-mi iau un joc. L-am văzut de pe Marketplace, nu știu cum se cheamă, dar pot să îl joc online și dacă am timp, Teo o să fac eu un episod și dacă nu mai răcit, să fac cu Teo un episod de care timp zic. Are timp și ăla. Cum să n-ai, că e vacanță? Mă spăsă. Da,
de sopăitor. Și numai mic. Încă visăm 37 că la 7 plec. Vedeți, n-aveam păpucii că jumperii în picioare. Aveam jumperii în picioare, așa am putea să mă arăt. N-aveam jumperii în picioare, deja cât mai rău. Intrăm aici, îl selectăm pe Transilvania, ăsta, mai mult îmi place cu ăsta, cu ăsta, îmi place. Și o să luăm placa lui special. Mai nici nu prea vitează, nu, uite cu asta. Turn on. Așa fac cu asta. Folosăm pe asta, că vreau numai o turică. Ce lasă-mi, bă? Bă, lasă-i. Lasă-mi place, că-i prea nașpa. Fac. Bang. Pum! Te duci tu așa. Să fugi de unul de aia. Să-ți edita mai trenul în cap. Dragă, cufic. În mod normal asta cu placa. Turnăm. Pain. Te putează. Asta mă găsi de la Google exclusiv. Ce fain. Câteva de sărbători, câteva. Dar. Hot rod. Nu, stai, că știu eu. Bancării. Locul bostul ăsta. Bani. Nu vede. Dacă exista hoverboard ăsta. Bă, zice. Toată ziua. Uite, așa adică nebun. Pe tare. Mai ce facă că nu. A uitat puțin. Nu se vede. Cum să nu iau, ziceți, cum să nu iau? Facă. Băi, ce vezi? Ce mă lovești? Stop, cufic. America. Nu. America. Hot rod. Ce bă, ăsta? Nici mere, nici sare. Mai? Nu știu cum a fi. Nu știu cum produsele care sar și au vitezi. Asta mă gândesc, nu știu ce asta nu e fan, că se face dublu jump. Bă, ce-mi faci baia acum? Ce caracter? Dacă tu nu era acum. Asta sau asta? Power. Tipo, ce făcut? Eu aveam 200 de pot. Tu, pun cap. Na, vezi? Stai ghinionul. Las Vegas. Nu o să luăm hoverboard special, ce mi s-a încălzit telefonul. Nu să luăm hoverboard special. De ce? De mă duce, mă sper. Asta, cu asta care zboară așa și mai cred că face.
Там маленький банку. Все сказати. Візьмо щось. Файн. А как просто писать будет показать, как я построил наведем на каждую сторону.